După ce am explicat ce s-a întâmplat, am fost la spital, iar când m-am întors, ne-am întâlnit. Eram toată plânsă, dar știam că mama mă nu mai poate fi salvată, așa că am fugit. Salve șacalilor, ce faceți? Voi știți că v-am lăsat pe comunitate un post cu cine vrea să-mi facă poveste pe WhatsApp și știi că mi-a făcut cineva, nu știu de ce vine să râd, mi-a făcut fanpage-ul meu, e un fanpage genial, însă o să pun aici o poză, trebuie neapărat să-l urmăriți, are meme-uri geniale. E prima oară când fac așa ceva, cred că e deja destul de fumat, dar hai să încercăm tot. Nu știu dacă râde, mă interesează cum e trendul, dacă e fumat, dacă nu, hai să vedem și nu uitați să lăsați un like dacă o să vă placă, bineînțeles. Unde ce pe capitole, are 3 capitole, nu știu cum scurte, lungi, dar hai să le citim, că nu arde nerăbdare. Bună, numele meu este Ana, sunt o fată obișnuită din Craiova, îmi place mult să desenez, am 16 ani și tatăl meu e mort. Că doar cum să începe o poveste, normal. Salut, cum te cheamă? Eu sunt Ana, îmi plac sarmalele, locuiesc în Craiova și tatăl meu e mort, e normal. Aoleu. Trecuseră 3 săptămâni și mama încă se purta ciudat cu mine, parcă voia să-mi ascundă ceva. Un cadavru voia să se ascundă, că e mort. În ziua următoare, e un dialog între mamă și fiică și o să-mi iau vocea respectivă, mă înțelegi? Adică mi intru un rol. Ana, am hotărât. Ana, vreau să spun... Gata. Ana, vreau să spun ceva. Știu cât de mult îți iubești prietenii de aici, dar am hotărât să ne mutăm în Bacău. Și acum, Ana... Adică, de ce? Îmi place aici. E tare că sunt mort, nu, gata. Condoleanțe, doamne. O să ne refacem viața. O să ne refacem viața. O să fie mai bine. Bine, mamă, înțeleg. Când plecăm? Vom pleca peste 2 săptămâni. Mătușa ta a închiriat un apartament. În următoarea... Nu, aici nu mai e dialog. E... Hop. Țău, gata, stop. În următoarea zi le-am spus tuturor prietenilor ce s-a întâmplat. Au zis că o să le fie dor, dar oricum o să ținem legătura, deci m-am simțit mai bine. Normal. Dacă a venit și timpul să ne mutăm în Bacău, când am ajuns era foarte frig, eram înghețată, eu, ea era naratorul, nu eu, ea, eu... Peste 3 luni, apartamentul închiriat arăta bine. Urma să ne luăm un apartament al nostru. Ne-am făcut prieteni noi. Am uitat de cei din Craiova. Nici măcar nu m-au sunat să mă întrebe Ana. Cum ești? Nu știu ce să zic. Eu le dădeam câte o pac, câte o catană de asta aici la fiecare. Proștilor, am fost prieteni, nu m-au mai sunat, ce s-a întâmplat. După o zi grea de școală am ajuns acasă, m-am dezbrăcat și... Boy. Oh, Ana, ce faci? Trec și eu pe la tine? Și după ce mi-am învățat și am mâncat, m-am pus în pas să mă uit pe YouTube, să uit de acel 4 luat la matematică, da, materia mea preferată. Am înțeles, sarcasmul. E și materia mea preferată. Trecând peste asta, am dat de un tip super interesant și frumos pe YouTube. Ia, cred că mi se pare că știu cine-i, dar vreau să citesc, că vreau să las așa surpriză. Îl chema Snick. Băi, ești nebun? Credeam că e cu totul altcineva. Cum Snick, nu știu. Credeam că zici de Alvarez, dar hai să continuăm. Dacă voiam să-l caut, scriam ori Sink ori Skin, așa că nu mă prea puteam uita. E povestea vieții mele. Sink! Ce faci? Mă, te urmăresc pe YouTube, sunt fanul tău. S-a întâmplat asta, a venit un puș la mine, mi-a zis că e cel mai mare fan. Și am zis, cum mă cheam? Skin? Skin! Bun, ăsta a fost capitolul numărul 1. Se speră să devine palpitant deja. După 2 săptămâni, după ce am aflat de Snick, am aflat că o să facă un fan meeting în apropiere. Eram așa de fericită deoarece era idolul meu. Mamă, cât de drăguț sunt așa și zice, taoleu! M-am îmbrăcat și am mers la el. Am făcut poze și am vorbit cu fanii. Chiar își iubește șacalii mai mult decât credeam. Am stat până la sfârșitul întâlnirii când toți au plecat acasă. În drumul spre casă îl tot vedeam că mergea în fața mea. Mi-era rușine să vorbesc cu el. Deja devine și mai palpitant. La un moment dat ia curba din spatele blocului și nu l-am mai văzut. M-am gândit că și el stă probabil în apropierea străzii mele. Când am ajuns l-am văzut pe Snick cum își căuta cu disperare cheile. Să știi că Snick chiar a pățit asta acum o săptămână jumate dacă nu mă înșel. Și o lua cheile cu el la școală și după nu le mai găsit, știi? Și a sunat-o pe maică să se zică că și-a pierdut cheile când de fapt... Eu am crezut că am mers cu cheile la școală, dar de fapt le-am lăsat în bucătărie. E monimerie de data asta. Am spus că-i deschid eu și l-am întrebat. Să văd cum îl limit pe Snick ăsta, că nu știu dacă o să-mi iasă, dar hai să încercăm. Mă, Luci, tu stai aici? Da, m-am mutat recent în acest cartier. Unde stăteai înainte?
prea multe detalii. Adică era clar, nu era o coincidență. A fost destinul. În următoarea zi s-a întâmplat ceva foarte nasol la școală, că am fost lovită de un profesor. Draga mea Ana, se numește violență pedofilică și se tratează cu 7 ani de mititica. Puteai să rezolvi asta repede. Așa că mama m-a mutat de la acel liceu, bineînțeles, doar nu stă așa. Normal, când puteai să-ți scoți bani buni pe un proces verbal, te muți la liceu. Se putea și mai bine. M-a întrebat la ce liceu mi-aș dori mai mult, așa că am zis că cel de la arte. Ciudat că și eu sunt acolo, zis la arte, devine palpitant, o să o întâlnesc și eu. A venit momentul să fiu noua elevă din acel liceu. Mi-a făcut o prietenă, Bianca, care s-a oferit să-mi arate școala, holurile și să-mi prezinte elevii. E dialog între Ana și Bianca, începe Bianca. Păi ești nebună, Isni? Cine dracu Isni? În fine, da, ăla de acolo este un fel de rege al liceului. Toate fetele îl plac. Nu știu de ce Bianca are voce așa groasă. Are pneumonie de gradul 4 și din s-au rupt cordele vocale. Abar n-am, o fuma prea mult. Fiu al naibii, toate fetele să mă placă și stăteau așa într-un colț și de numai fete așa în jurul meu, să plouă așa cu fete. Cum ar fi? Adică nu mă miram, chiar este frumos. La drac, uite-te puțin la mine, ba. De-abia am o sprânceană și am un coș pe pleoapă și sunt cel mai frumos. Dă-o încolo de treabă. Am băgat cu el în vorbă și ne-am cunoscut mai bine, pentru că eu nu prea ieșeam din casă, așa că nu-l vedeam mai deloc. Nici eu nu prea ieși din casă, să te înțeleg. Ne-am prietenit foarte repede, toate fetele erau geloase pe mine, dar nu-mi păsa. A trecut o săptămână de când am venit la acel liceu, așadar copiii au început să se obișnuiască cu mine. Eu și Luci ne plimbam pe... Eu și Luci ne plimbam pe holurile liceului până când a venit bătăușul școlii. Tuturor ne era frică de el. În fine, avea treabă cu mine pentru că eu și prietena lui nu ne prea înțelegeam, așa că am vrut să mă rezolve. Dar să te rezolve în alt mod, nu neapărat cu pumnul. E ok, de asta e snic aici. Luci, când a văzut că acel tip vrea să mă bată, mi-a zis să fug că se ocupă chiar el. Adică uite-te un pic la mine, frate, să vezi pe ăsta cum îl iau la bătaie, pac, pac. Nu am fugit pentru că am știut că alături de el sunt în siguranță. După ce a terminat, chiar îmi părea rău că i-am făcut probleme. L-am omorât pe la bătaie, presupun, nu? L-am terminat de tot. A venit și 1 martie, prima zi de primăvară. Păi, ești nebun, asta s-a întâmplat acum 3 zile și eu deja am uitat. Luce a venit la mine și mi-a zis, va urma. Oh. Asta ți-am zis, Ana. Eu vreau că-ți băia fi nu, dar să vin la tine și să zic, hei, Ana, va urma. Până acum s-a terminat capitolul 2, chiar sunt curios cum e cu 3, eu vreau să mă omoare 3, adică titerea e s-o pup sau ceva de genul, neapărat. Hai că să ia 3-lea, vreau să văd cum o să fie. Acum vine partea aia când i-am zis, gen că o zis că va urma și acum îi zic eu ceva, știi? Acum intru în snic, adică nu intru în el. Băi, cât de greșit a sunat, limit. Ei, Ana, ai vreau să fii iubita mea? Ce? Luci mi-a dat un trandafir ce-l ținea la spate, m-a privit în ochi și m-a sărutat. Luci, ești nebună că, băi, nebun, ce simplu merge treaba în povești. Bă, dacă s-ar întâmpla și în realitatea asta, bă, ce simplu ar fi, mă duc așa, zită, pac, i-am dat un trandafir și gata, ea e prietena mea, super. Și când am ajuns acasă, i-a spus mamei că mi-am făcut un iubit și am arătat pozele făcute împreună. O, foarte tare. Am fi mers împreună, facem o ședință foto, doar de o zi e normal. Ea nu a fost de acord, așa că mi-a interzis să mai stau în preajma lui. Mama lui Ana, dar tu crezi că eu sunt de rasă proastă, mă? Tu crezi că sunt de rasă inferioară? Auzi la ea, mă, parcă eu aș avea lepră, dar ce-am, bă, eu ce frumos, pac, pac, aici, cizelat, tot frumos. Mama dracu de Ana dracu. La liceu ultima oară aveam desene, așa că eu și Luci ne-am hotărât să chiulim. Am 9 absențe, nu prea pot să mai chiulez, dar e ok, să zicem că fac asta pentru tine. Am stat pe o bancă în parc și i-am spus totul, cum mama nu este de acord cu relația noastră. I-am spus să... Bă, eu am văzut cu coada ochiului mai departe. I-am spus să fugim de acasă împreună, pentru că el este major. Cum dracu să-ți vină ideea asta în cap? Măi, Ana, gândește-te cât de fericiți am fi. Dar de unde bani? Cu cine întreținem? Cu banii din YouTube, măcar 2 covrici și o apă plată. Știi că nu să ai baterie la cameră toată viața fără încărcător, nu? No way! No way, adică e normal. Nu m-am gândit la asta, m-am gândit că asta înregistrează infinit. Nu știu cum i-am pus și baterie. Vedem noi cum facem, dar te rog, gândește-te. A venit altă zi nasoală de sâmbătă. De dimineață m-a trimis mama la pâine. Cu asta chiar doare să... E... Asta e... Ucide, mă. Am spus că nu am chef să mă duc și a fost prima dată când am convins-o. Băi, ești nebun, dacă îi zic asta lui mama, iar stau cu 2 covrici și apă plată. Nervoasă, a zis că se duce ea. Mama era plecată deja de 30 de minute și magazinul e la 5 minute distanță. Poate are pareză pe dreptul și merge mai greu, n-ai de unde să știi. Stăteam liniștită și mă uitam pe YouTube când la un moment dat mă sună cineva. Asta conversație telefonică, adică... Alo? Bună ziua, domnișoara Ana Cristina Pavel la telefon? Ah, eu sunt, bună ziua!
ziua! Cine sunteți? Suntem autoritățile locale. Am găsit numărul tău salvat fica mea în telefonul mamei tale. Ce s-a întâmplat? Mama dumneavoastră a fost implicată într-un accident rutier. Eu uimit îmi scăpasem telefonul. În acele momente mă gândeam doar la situația mea de întreținere, pentru că știam că mama nu mai poate fi salvată. Acum repareze și pe stângul dacă iese. Am luat telefonul spart de pe jos și l-am sunat pe Lucian. Pe Luci, l-a sunat, nu pe Lucian, că nu îmi place cum sună Lucian, sincer. I-am zis că sunt de acord să plecăm de acasă. Interesantă percepția asta, adică le-a unit bine așa, măsa să nu mai poată să trăiască, ea pleacă cu mine, e la structurat interesant, n-am ce zice, e chiar fain. Am dat adresa unde ne întâlnim și am spus că mă duc să o văd pe mama măcar ultima dată. După ce am explicat ce s-a întâmplat, am fost la spital, iar când m-am întors, ne-am întâlnit. Eram toată plânsă, dar știam că mama nu mai poate fi salvată. Așa că am fugit. După 15 ani în Italia, dacă zice de căpșuni, nu mă cred, adică vezi ce pot să fac în Italia după 15 ani. Îmi deschid o căpșurărie, așa, îmi deschid la prozargă, după calise și căpșuni, e normal. Eu și Luci eram deja maturi, aveam o familie fericită și nu regret că am fugit de acasă. Plus că încă țin legătura cu cei din Bacău și merg în fiecare lună la mormântul mamei mele. A fost genial, să mor eu. Bă, las-o vântului de treabă, deci a fost genial, mi-a plăcut la nebunie. Structurată foarte fain, idei bune, nu știu, mi-a plăcut. Chit că e asta cu drama asta, că ne pupăm, că nu știu ce, e foarte, a fost interesant că a murit măsa și eu am salvat-o și l-am bătut pe ăla și nu știu ce, am dat și un trandafir, a fost tare rău. Deci a fost super catering în povestea, mi-a plăcut la nebunie. Am râs, am făcut catering, că și tipa asta care mi-a scris povestea și are și fanpage-ul, e foarte tare, pentru că își dă foarte mult interesul pentru fanpage-ul ăla. E cel mai tare fanpage pe care l-am avut și o să-l am vreodată în viața mea. Da, eu sper că v-a plăcut. Mi-a plăcut, adică dacă mai faceți povești, le citesc cu cea mai mare plăcere. Mi-a plăcut la nebunie. Asta a fost, eu o să închid video-ul acum pentru că camera asta nu înregistrează la infinit, normal, și trebuie să mă duc să culeg niște căpșuni pentru căpșunăria, pentru aprozarul meu. Neapărat dacă îmi scrieți o poveste pe WhatsApp, să-mi dați pe Instagram, că acolo citesc comentarii, adică mesajele, pentru că e mai ușor să le citești de pe Insta. Like, comentarii, share, un follow pe Instagram și ne vedem data viitoare. Super tare! Acum mă duc să vorbesc cu Ana și voi aveți grijă de voi. Eu mă duc să poate vedem ceva cu căpșuni pe acolo, da. Pa, bă! Strălucea în ciuda horoscopelor, pe marginea lacului, în spatele ploapelor, dragă doamnelor. Înapoi pe șezlong lângă juratic, totul era sistematic. Zise rumâna, n-avea nicio grijă, plasticul e malign, mai bine ai bea din sticlă. Nu spune multe cuvinte, visa.